Prinde lumina aici. Hai băi, lasă. Dar până înăuntru-i. Bună seara, nu suntem cu Haitul în seara asta. Bună seara? Fără că să avem și memorie termică. Hai, Repeți, cam mai cu bouă mâini. Hai, stai la fereastră. Avem doi boi și arăt. Hop. Stai, mergem la Buhai. Asta seara o așteptăm de un an de zile să-l fiștăm pe nașul Vasile. Să-i dorim de sănătate, că mai bună decât toate. Să-i dorim de fericire, dragoste și cu iubire. Să vă crească mari băieții și să vă trăiască și părinții. Sănătate cu camazul, iar banii să fie cu mazul. Să vă știe caldă, casa să vă fie caldă și mașina să vă fie înaltă. Prietenii mulți mereu ca apa de pe pârâu. Roata Riviata! Bună seara, domn Vasile, să ai de lucru multe zile, viață lungă și bogată, tristețe niciodată. Copii sănătoși să crească, fericire de la nevastă, toți din jur să vă stimeze, nimeni să nu vă nerveze, toate bune și frumoase, de masă bucate alease, noroc și virtute, la adet găluși și bătute. Ziua Sfântului Vasile să vă aducă veselie. Stimat mereu să fiți, de copii și chiar de toți, familia să vă trăiască, puternică ca o stoasă broască. Alegeți să aveți bucate, cel mai mult, în sănătate. Pentru Baia Sâle, măi, flăcăi, să strigăm cu toți odată. Sănătate vouă, grâu cât plouă, minte la școală, carne în oală, obiecte mășcate cu cecuri bogate, că dacă ar fi și nouă poate ne nimeri. În casă iubire și multă fericire, noi un pic ne rotunjim cât departe că venim. Unii vin de la Manian, unii mămăliga se face cât un ligian, alții vin de la Gălești, unde greu te prăpădești. Sunt cei de la Santul Rânduvar, unde mămăliga... Te urat, am mai urat, dar nu sunt de aici, colea. Te urăm de la Gălești, viață bună să trăiești, anul și la mulți ani. Opriți bucăi, la mulți ani. Să trăiți la mulți ani. Ce-ați făcut, băi, nu nu-ți nimic? Leagă buhaiul ăla, bă! Leagă bou! Te fac eu niciodată desmăsă. Mâinile ați ciucălit eu. Ca pe în casă. Și eu te la... Pentru această murătură veți mânca! Șașlic! La viitoare. Pentru buhai a fost. Buhai flămând, mănânc numai limoni la noi.